Astăzi revin cu un episod din seria Să povestim. Este unul mai special pentru că m-a afectat și pe mine la început și am rămas uimită să văd că încă se mai practică. Măi, oameni buni, suntem în 2025, iar voi încă manipulați oamenii și băgați frică în ei și minciuni despre ce înseamnă network marketing și afacerea de MLM. Știți, în prezentarea oportunității sau în prezentarea afacerii, atât de frumos se prezintă faptul că poți consuma produsele la preț de cumpărare împreună cu familia și prietenii tăi. Asta se prezintă. Atunci când ajungi să practici această activitate, din păcate, ți se bagă frica că nu ai voie să dai la prețul tău nimănui. Și ajungi să crezi atât de tare încât nu dai nici măcar familiei și prietenilor tăi. Vă spun asta pentru că exact așa am făcut și eu la început. Nu le-am oferit la preț de achiziționare pentru că mi-era frică să nu îmi pierd contul și le spuneam treaba asta. Nu pot, este interzis, îmi pare foarte rău. Și drept urmare știți ce am câștigat în ghilimele? I-am pierdut. Nu am câștigat absolut nimic. Nu am câștigat susținerea lor, nu am câștigat un feedback de la produse, nu am câștigat nimic. Mi-am pierdut și oamenii de lângă mine care puteau să mă susțină diferit dacă eu știam de la început să fac lucrurile diferit. Eu nu mi-am învățat niciodată echipa să vândă familiei și prietenilor lor la preț de client. Bineînțeles, pentru că nu așa le-am prezentat oportunitatea. Nu le-am spus, hei, puteți să împărtășiți, să testați produsele cu familia și prietenii voștri, dar trebuie să le oferiți la preț de client. Nu, în niciun caz. Există atât de multe formule frumoase de a te adresa oamenilor din jur, ca ei să te susțină și să le câștigi încrederea și să-ți ofere acel feedback de care tu ai nevoie la început. Crede-mă, ai nevoie de un feedback real din partea celor apropiați, pentru că tu îi cunoști și știi că ei îți spun adevărul despre produsele tale, da? Iar dacă tu le lași la prețul tău de achiziționare, este un extra bonus. Nu te mai gândi să câștigi de pe ei, unul la mână, iar voi, cei care înscrieți persoane, nu le mai învățați treaba asta greșit. Pentru că există niște riscuri foarte mari. Și anume, va pleca din companie și va spune că nu funcționează. Și mai rău, va pleca de tot din industrie și peste tot va spune că e o mare minciună. Iar aceste persoane mie mi se par cele mai periculoase pentru că au fost educate greșit, au gustat, au fost amărâte, au gustul amărăciunii și îl dau mai departe. Și nu e așa. Network marketing este foarte frumos, este un stil de viață. Atunci când întâlnești un om căruia chiar îi pasă, să știi că vei renaște cu glorie. Îți va schimba viața complet. Deci, atât am vrut să spun. Suntem în 2025, încă se mai practică treaba asta, manipularea asta. Eu știu că există, chiar știu, dar am văzut atât de mulți oameni picați și încă nu vine să cred că nu și-au învățat lecțiile. Eu nu pot să-mi dau seama că nu știu. Nu știu. Iar acum să știți că nu știu doar din compania mea, pentru că publicul meu este despre leadership, adică eu m-am axat foarte mult pe partea de leadership, pe partea de a instrui oamenii să devină oameni și am observat că există în majoritatea companiilor treaba asta. Și tot așa îi văd și cum scad sau pleacă și renunță și de-aia nu înțeleg de ce continuă așa când ei știu că este greșit. Nu știu, poate mă luminează careva, că nu știu. Da, până atunci ne vedem data viitoare. Pupici!